la al 3-lea episod, nu? Nu, al 5-lea, dacă nu mă înșel, din Gears of War. Aici suntem cu Lieta alt Unic 31, ultima dată am rămas aici. Am rămas aici, dacă nu mă înșel, ultima dată. Help me, help me, Bun, acum, dacă mă înșel aici, o să fie foc. Ce asta faci? Asta e cam Gorgon Piston. Vezi cum mă bați, mă? Eu am Uzi, tu ce ai? Prescott, you still there? We're almost there. We just have to get through the storeroom. Bun. Bun. It's been pretty hairy down here, Phoenix. We lost a lot of men. We still got 2 Ravens unable to lift off. Și logica, aici am rămas noi exact data trecută. Trebuia să ciopărțim pe ăștia. Eu mă rog și pe aia de sus. Bun, și l-am omorât. Să continuăm. Putai pe toți în două. Vreau să dau la headshot. Get that chopper out of here. We can't raise the lift. You just worry about getting that Raven into the air. We'll take care of the lift. Ce? Okay, thanks, Phoenix. Minor delay, 01. Gotta clear some glowies first. Scratch one glowy. Ia că le dau eu un headshot. Fuck. Un headshot le dau eu, da. Deci. Headshot! De bune am dat headshot. Yes, double. Bă, n-am ce face, trebuie să iau arma asta, nu mi-am luat deloc. De când, what? De când are țintă arma asta? N-am văzut. N-am văzut niciodată să aibă țintă arma asta. Okay, let's get to the control room. N-am văzut niciodată că arma asta să aibă așa ceva. Are shotgun ce la nas. Și unde trebuie? Aici. Panou de control. One away, one to go. KR-03, are you ready to launch? I'm pinned down in Bay 3. I can do with a hand here. Îmi place că la Hamburg asta, așa se numește această armă, observ că are țintă, n-am văzut până acum. Logic, știi? Ei!
Am luat gloanțe fără număr din alea de bună gură. Moriți! Moriți! Headshot! Unde-i ăla sus? Time to turn and burn. We'll be Dă-te-mă your de new aici! crew. Right. As soon as I start the engine, get the left base. Look out! Nu! Nașpa! Haide mă! Ai, Holy shit! What the hell's that? a zice și eu asta, dar mie că... Look out! It's coming back! Că... It's a goddamn Leviathan! Come on, people, give it everything you got! Shotgun! Fuck! Revive me! Nu, nu, nu. Holy shit! How big is that thing? Nu știu ce căutam eu acolo, dar mă rog. Chiar trebuie eu să omor pe asta. Dă-i! Stai așa că eu am ținta. Come on, let's get up top and sink that bitch before we lose anyone else! Find the lift controls! Plan then. Oh! Bă! Băi, bă, vreau să cer la tot. This'll do. Haide, Eni, ocupă-te de el, îmi iau gloanțe. Gloanțe, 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 fără număr, fără număr. Gorgon Pistol! Mult mai bun decât Gorgon Pistol. Gorgon Pistol! You want some? Ai, frate, ești atât de idiot, că nu poți să mă mori. Ah, no you don't! Unde avem aici obiectivul? Ok, aici. Everybody, on the left! Bun, sper că v-a plăcut acest video, ok, vă mulțumesc pentru video, la revedere!